Te salut cu bucurie! Sper că te găsești bine și că zilele ploioase nu te-au scos din echilibrul cu tine, din a fi mai bine cu tine însuți. Eu sunt foarte bine, pentru că o am alături pe Ramona Strâmbei, nutriționistul de la Ora de Nutriție, pe care mulți l-ați auzit în episodul 2, Nutriția în armonie cu tine, unul din cele mai bine ascultate episoade, dar la care au venit și multe întrebări. Dacă nu l-ai ascultat până acum, te invit să o faci. Ramona, mulțumesc că ai acceptat invitația mea de a reveni în acest podcast. Bine ai venit! Îți mulțumesc pentru invitație și mă bucur să fiu din nou alături de tine. Să știi că azi avem chiar multe de povestit. Sunt multe întrebări care au venit de la ascultătorii noștri, ceea ce ne arată că există atât de multe persoane care își doresc să-și schimbe fie stilul de viață, poate stilul alimentar sau măcar perspectiva din care va înțelege ce este asta o nutriție corectă, una corectă pentru fiecare în parte. Și eu sunt încrezătoare că de mâine, măcar un aliment sănătos va exista pe lista de cumpărături a fiecăruia dintre noi ca urmare a acestui episod din podcast. Sunt foarte bucuroasă să aflu că oamenii au așa de mult interes pentru ceea ce înseamnă o nutriție sănătoasă. Da, așa e. Ne-am propus noi astăzi să purtăm așa o conversație prietenoasă, deloc protocolară dacă vrei, ca între prieteni, dar în care să găsim totuși multe răspunsuri la întrebările voastre referitoare la o nutriție corectă. Să primim informațiile necesare unei alimentații corecte pentru o sănătate optimă, să demontăm niște mituri care încă atârnă cu greutate în viețile multora dintre noi, fiind de cele mai multe ori credințe limitative care vin din copilărie și pe care să le putem înlocui cu obiceiuri simple, utile în echilibrarea noastră. Pe scurt, îți recomand să iei creionul în mână, vei avea ce nota. Bun, și ca să nu mai pierdem timpul, întrebarea cu care încep este: Ramona, carbohidrații îngrașă? Și trebuie să renunțăm la ei complet? Dacă da. Răspunsul scurt la prima ta întrebare este nu. Dietele low carb au devenit extrem de populare în ultimii ani și foarte mulți oameni exclud din alimentația lor pâinea, pastele, cartoful, în speranța că vor scăpa de kilogramele în plus nedorite. Și deși eliminarea carbohidraților pare a fi o alegere excelentă deoarece se pierd multe kilograme într-o perioadă scurtă, rezultatele sunt dificil de menținut și se pierd odată ce ne întoarcem la alimentația normală. Este important să includem în alimentația noastră carbohidrați calitativ din punct de vedere nutritiv, precum cerealele integrale, legumele și fructele, iar din când în când să ne bucurăm și de acei carbohidrați așa ziși nesănătoși, precum dulciurile, covrigeii, fast food-ul, chipsurile și altele. Nu pastele și cartoful sunt vina kilogramelor în plus, ci cantitatea și modul de preparare. Deci trebuie să nu exagerăm cu acei carbohidrați nesănătoși. Așa este. Și să alegem totuși acei carbohidrați prietenoși cu silueta noastră. Da. Deci e ok să mai mâncăm din când în când și cartofi, paste, pâine sau așa fiecare după cereale, nu după alegere. Și că tot vorbeam aici de cartofi, atunci când ne gândim la combinații, ce combinații sunt recomandate? De cele mai multe ori este blamată o combinație de genul carne și cartof. Cei care promovează această teorie spun că enzimele necesare pentru a digera carnea și cartofii se anulează una pe cealaltă și împiedică digestia, ducând la putrezirea lor în stomac. Însă, indiferent că alegem să mâncăm carne cu cartofi sau carne cu salată, corpul nostru secretă enzimele necesare pentru digestia tuturor nutrienților, fără ca acestea să intre într-o competiție una cu cealaltă. Și aici aș vrea să mai specific un lucru important. De obicei, alimentele nu conțin un singur nutrient. Dacă noi alegem să nu combinăm cartofii cu carne pentru a evita combinația de carbohidrați și proteine, trebuie să știm că multe alimente conțin atât proteine cât și carbohidrați.
De exemplu, cele din familia leguminoaselor. Mazăre, năut, fasole. Iar acestea sunt alimente benefice, de care nu ar trebui să ne ferim. Deci nu e așa important că mâncăm carne și cartofi, ci poate mai bine ne-am gândit, nu știu, să nu fie prăjite. Sigur și să fie gătite fie la abur, fie în cuptor, într-o combinație de genul, dar să nu mai adăugăm și uleiuri, de exemplu. Una e să mâncăm cartofi prăjiți cu carne prăjită și una e să mâncăm carne și cartofi, mă gândesc, din punct de vedere caloric, dar poate și nutritiv, dacă le gătim, nu știu, la abur sau la cuptor. Ba chiar se recomandă să combinăm carne cu cartofi, este o combinație reușită, doar să avem grijă la modul de preparat. Vești bune, pentru că nouă ne place acest gust, creștem cu acest gust. Da. Copiii noștri adoră să mănânce acei cartofi în combinație cu o carne lângă și atunci mi se pare că e mult mai prietenos așa să ne permitem, dar totuși într-o moderație și în niște condiții propice. Atunci când ne gândim la o dietă corectă, din start vedem un munte de legume și de fructe, toate colorate, și știm că aia înseamnă o dietă corectă. Acum întrebarea e referitor la fructe. Fructele îngrașă? Fructele sunt o parte importantă a unei alimentații sănătoase. Ele reprezintă acel dulce sănătos și sunt alimente hrănitoare, pline de nutrienți, care vin la pachet cu numeroase beneficii. Asta dacă sunt consumate cu măsura potrivită. Ce înseamnă măsura potrivită? 2 porții de fructe crude pe zi. Indiferent de ce fruct am alege. Da. Deci putem liniștiți alege orice fruct dorim, atâta timp cât ne raportăm undeva la 2 porții pe zi. Deoarece glucoza și fructoza sunt metabolizate în diferite moduri de către organism, este important să știm faptul că excesul de fructe poate avea efecte negative, precum creșterea greutății corporale, creșterea trigliceridelor, ficatul gras, obezitatea. Deci nu fructele îngrașă, dar excesul de fructe ne poate îngrășa. Cum am spus, 2 porții de fructe crude pe zi nu predispun pe nimeni la creșterea în greutate. Când spui fructoză, te referi la zahărul acela din fruct? Zahărul din fruct. Deci contează până la urmă și cantitatea pe care o mâncăm. Acum, spune-mi, te rog, contează mult dacă le consumăm înainte de masă, după masă? Cum? Avem un interval la care trebuie să ne raportăm la fructe ca să fie ok pentru noi? Noi putem beneficia de proprietățile fructelor oricând le-am consumat. Singurele lucruri de care e nevoie să ținem cont sunt preferințele proprii și eventualele boli digestive. Dar sunt și fructe care se recomandă să fie mâncate după masă. De exemplu, mărul, care are fermenți ce ajută digestia, ananasul și papaya, care conțin enzime de ajutor în digestia proteinelor. Nu trebuie să ne complicăm cu alegerea momentului potrivit, ci mai degrabă să avem grijă să consumăm acea porție de 2 fructe pe zi. Consumăm sucuri de fructe atunci când dorim, de exemplu, să înlocuim acele sucuri carbogazoase care se află în comerț. Sunt ele o variantă bună și noi ne gândim de cele mai multe ori că sunt inofensive pentru noi, pentru copiii noștri, pentru că nu știm ingredientele din care sunt făcute în casă și le considerăm a fi variante mai bune. Este asta adevărat? În ceea ce privește sucurile preparate acasă, pot spune că puțin e bun, dar mult strică. Într-adevăr, o alternativă mai sănătoasă a sucurilor din comerț sunt cele pe care le facem acasă, însă și acestea vin la pachet cu calorii, să nu credem că sunt light doar pentru că sunt preparate acasă. O cantitate mare de fructe consumate sub formă de suc poate avea un impact metabolic datorită cantității de fructoză pe care îl conține. Este important să știm că majoritatea storcătoarelor moderne din ziua de azi, folosite pentru realizarea sucurilor, elimină însă și pulpa fructelor și fibrele din freșurile de fructe, lipsindu-ne practic de beneficiile fibrelor alimentare.
Deci dacă ne dorim neapărat să consumăm un fresh de fructe, ar fi bine să ne asigurăm că acesta conține și pulpa fructului. Un consum ocazional nu are impact metabolic atât de negativ, însă dacă începem fiecare dimineață cu un fresh de fructe, ne poate afecta sănătatea pe termen lung și ne poate predispune la obezitate. Eu recomand să evităm totuși sucurile de fructe și să mâncăm alimentul în matricea lui naturală. Și asta pentru că la un suc se folosește, presupun, mult mai mult fruct, deci avem mult mai multă fructoză, sper că spun bine. Exact. La un suc folosim, nu știu, 4 portocale la un pahar. Exact. Pe când fruct poate tu te limitezi și mănânci doar 1 sau 2. 1 sau 2, exact. Și atunci vorbim de o cantitate mult mai mare de zahăr, deci ideal ar fi să consumăm fructul și nu. Dar din nou vorbim de moderație. Putem din când în când consuma un suc de fructe stors proaspăt acasă, să spunem, ca o variantă la o băutură carbogazoasă. Sigur că da. Mai ales când vorbim de copii, e destul de greu să le explicăm cu porția, cum e cu porția. În episodul 2 din acest podcast ne-ai povestit tu foarte fain despre un calcul prin care stabilim cantitatea de apă necesară organismului nostru, asta în funcție de greutatea pe care o avem, de kilogramele pe care le avem. Și am primit un mesaj de la Alexandra care ne întreba cum își poate calcula apa pe care trebuie să o bea, asta dacă ea are 51 de kilograme. Ne spui cum se calculează corect? Într-adevăr, recomandarea de a bea 2 litri de apă pe zi nu este o regulă, ci mai degrabă un punct de reper. În mod normal, pentru femei se calculează greutatea în kilograme, ori 30 de mililitri de apă. Pentru bărbați, greutatea în kilograme, ori 40 de mililitri de apă, iar rezultatul reprezintă cantitatea de apă pe care trebuie să o consumăm într-o zi. Însă, asta nu înseamnă că nu putem crește aportul de apă dacă dorim. Ba chiar este recomandat în zilele călduroase sau atunci când ne antrenăm. Deci, în cazul Alexandrei, pentru 51 de kilograme, ar trebui să consume aproximativ 1500 de mililitri de apă pe zi. În cazul în care are și o activitate fizică, poate suplimenta cu 400-600 de mililitri de apă. Deci Alexandra, dacă face și ceva mișcare, poate undeva la 2 litri de apă să bea liniștită, că e foarte bine pentru greutatea ei. Mulțumim! Mai avem o întrebare de la Isabel, îi mulțumim pe această cale. Următoarea: cât de importante sunt orele de masă și respectarea lor? Există o ramură mai nouă a nutriției, numită crononutriția, și presupune adaptarea obiceiurilor alimentare pentru a fi în echilibru cu ritmul metabolismului uman. Pentru că noi funcționăm în acord cu ritmul zi-noapte, care determină perioadele de activitate și repaus, crononutriția spune că între nutriție și ritmul circadian există o relație și ne recomandă să ne concentrăm asupra organizării zilnice a meselor, iar orele la care mâncăm să nu varieze semnificativ de la o zi la alta. Deci asta nu înseamnă că ne vom seta alarma să mâncăm la 12 fix și nici nu ne vom simți vinovați dacă apucăm să luăm masa abia la 12 și 15. Însă cred că este totuși important să nu schimbăm semnificativ programul și mai ales să înțelegem că nu este bine să sărim peste mese, deoarece în acest fel apar dezechilibre în organism. Deci e important până la urmă să avem un oarecare echilibru în program. Nu înseamnă că e extrem de rigid, dar trebuie totuși să respectăm cele 3 mese și 2 gustări? Da, ar fi ideal. Dar acum e și în funcție de programul fiecăruia. Corect. Doar să respectăm cumva această ordine a zilei. Cel puțin 3 mese principale ar trebui să le avem. În același registru, a avea ultima masă înainte de orele 18? E mit sau e realitate? Cât e de valabil? Acest mit este foarte răspândit, însă este important să știm că metabolismul nostru nu se oprește seara și nu tot ceea ce mâncăm după ora 18 se transformă în grăsime.
Într-adevăr, acesta funcționează în ritm alert dimineața și își pierde din elan spre seară. Dar dacă simțim senzația de foame, este bine să ne ascultăm organismul și să mâncăm chiar și după ora 18. Eu recomand ca cina să fie luată cu cel puțin 3 ore înainte să ne punem la somn. Și la cină putem avea carne și cartofi? Sigur că da. Mierea. Despre miere aveam chiar eu o curiozitate. E mai bună decât zahărul? Putem înlocui cu succes zahărul cu mierea? Ei bine, în mare măsură, mierea este tot zahăr. În ciuda unor diferențe de structură chimică, organismul nostru reacționează la miere cam la fel ca și la zahăr. Cu o creștere a glicemiei, stimulează pancreasul să producă insulină, iar acest proces duce la stocarea de grăsime și la creștere în greutate. Deși mierea conține unele vitamine și minerale, niacină, riboflavină, vitamina B6, ea este și foarte bogată în calorii. Recomandarea mea este să consumăm miere dacă ne place, dar să avem mare grijă la cantitate. Moderație, adică. Da, deoarece o singură linguriță de miere are mai multe calorii decât o linguriță de zahăr. Deci nu putem mânca miere așa cât dorim noi și să nu avem mustrări de conștiință. Nu chiar. Bine, pentru că tot urmărim persoanele din jurul nostru, vedetele, pe tot felul de rețele de socializare și vedem că toate ne vorbesc despre detoxuri, despre sucuri de detoxifiere, despre acele ceaiuri minunate și care ne ajută în procesul nostru. Ce părere ai? Ce spune un nutriționist despre ceea ce fac aceste persoane? Organismul uman este înzestrat cu organe cheie, ca să spun așa, care se ocupă de acest proces numit detoxifiere, și anume ficatul, rinichii, colonul, iar buna funcționare a acestor organe ajută corpul nostru să se detoxifice zilnic. Așadar, înainte de a apela la astfel de produse minune, în ghilimele, da, ar trebui să încercăm să avem grijă de sănătatea organismului nostru și buna funcționare a organelor, atât de importante în propriul proces de detoxifiere. Pastilele și ceaiurile care promit detoxifiere nu vor dizolva niciodată grăsimea depusă după perioade lungi de alimentație haotică și nici nu ne vor ajuta să obținem un abdomen plat dacă nu avem grijă la alimentație și suntem sedentari. Efectiv, nu avem nevoie de aceste adjuvante, dacă e până acolo, pentru că noi avem un corp cu o capacitate de detoxifiere zilnică. Exact. Asta dacă avem și noi grijă de anumite aspecte. Da, mulțumesc. Pentru mulți dintre noi, a sări peste micul dejun ne este foarte ușor și de cele mai multe ori ne mulțumim cu o cafea, cu un pahar de apă și asta poate ne ajunge până aproape de prânz. Însă cât de corect este pentru organism să nu dăm mâncare la primele ore ale zilei, având în vedere că sunt atât de multe diete care exact asta fac, restricționează mâncatul până aproape de ora prânzului. Cât de corect este însă asta? Noi obișnuim să sărim peste micul dejun din diverse motive, fie din lipsă de timp, fie nu ne este foame, fie din comoditate. Bineînțeles că este important să luăm micul dejun pentru că este masa care ne asigură energia necesară pentru următoarele ore. Însă nu putem avea o viață perfect organizată și bine pusă la punct și trebuie să găsim soluții creative și echilibrate în contextul individual al vieții noastre de zi cu zi. Atunci când suntem pe fugă și nu apucăm să luăm micul dejun, e bine să optăm pentru alimente pe care le putem avea la îndemână. În poșetă. Exact, da. Precum migdale, biscuiți integral de ovăz, poate fără zahăr, banane, iaurt cu fructe și să nu ne rezumăm doar la acea cafea pe care o consumăm dimineața. Important este să găsim soluții potrivite pentru noi și să nu sărim peste mesele principale. Putem consuma pâine la fiecare masă? Asta având în vedere că noi românii chiar consumăm pâine destul de des și e un aliment de care cu greu ne despărțim. Da? Ne place gustul, suntem crescuți cu un coșuleț cu pâine pe masă.
însă cât de bine este să consumăm la fiecare masă pâine? Sigur că da, pâinea poate să rămână în continuare un produs prezent în fiecare zi și la fiecare masă, bineînțeles în cantitate moderată. Dacă noi nu ne depășim necesarul caloric, atunci nu avem niciun motiv să credem că ne vom îngrășa. Mai degrabă trebuie să acordăm atenție tipului de pâine pe care îl cumpărăm și etichetei acesteia. Este important ca lista de ingrediente a pâinii să fie cât mai scurtă și să ne asigurăm că primul ingredient de pe etichetă este făină de secară sau făină integrală și nu făină albă. Și totuși putem mânca o felie de pâine la fiecare masă fără a avea remușcări. Sigur că da. La ce trebuie să nu ne uităm niciodată atunci când mergem într-un supermarket? Ce raion alimentar ignorăm sau nu-l vedem? Ce evităm să cumpărăm? Spune-ne, nu știu, câteva alimente dacă... Trebuie neapărat să evităm un produs anume. Dacă ocazional ne este poftă de un aliment considerat nesănătos, putem mânca o porție mică, dar să nu facem din asta un eveniment zilnic. Îți pot spune ceea ce aleg eu să evit. Te rog. Nu cumpăr niciodată margarină, nu cumpăr maioneză sau sucuri din magazin. Însă din când în când îmi face cu ochiul un croissant sau o gogoașă, Așa. care cu siguranță conțin margarină, deci nu pot spune că reușesc să o evit în totalitate. Este important să înțelegem că doza face diferența și cu moderație putem să ne bucurăm de orice aliment. N-aș fi zis că îmi răspunzi asta. Mă gândeam că o să-mi spui așa cu liniuță 3-5 alimente care clar nu vrei să le vezi pe masa unui om. Dar 3 produse nelipsite în alimentația unei familii. Dacă ar fi să spui că de fiecare dată pe lista noastră ar trebui să existe măcar 3 tipuri sau 3 produse. Cred eu că este important să avem întotdeauna la îndemână fructe, legume și oleaginoase, adică nuci, migdale, caju. Da. Nu spun că cerealele, orezul, carnea sunt mai puțin importante, dar acestea se regăsesc mult mai des pe masa noastră, exact, da. Față de legume crude, fructe, nuci. Există foarte multe persoane care spun că nu pot mânca. Exact. Nu pot mânca fructe, nu pot mânca nuci. Asta dacă nu implică, bineînțeles, alte alergii aferente sau Sigur. așa, atunci vorbim despre cu totul altă. Dar ca alegere conștientă, aleg să nu cumpere aceste produse, aceste alimente care ne pot face bine, de ideea că nu-mi place. Exact. Eu nu pot mânca. Și cu toate acestea... Și eu am întâlnit de-a lungul timpului oameni care îmi spuneau că nu le plac legumele, fructele, nucile, dar prin evitarea acestor grupe de alimente ne privăm de foarte mulți nutrienți benefici organismului nostru. Și e foarte greu de crezut că nu-ți place nici un fruct. Exact. Da, poate nu mănânci, nu știu, fructe de pădure, dar poate mănânci în schimb clasicele noastre, prune, mere de sezon, struguri, da, exact, nucile noastre românești. E important totuși să le mâncăm, mă gândesc, în starea lor naturală, negătite sau netratate termic. Așa ar fi pentru ideal. că nu că o putem mânca de altfel într-o prăjitură și e posibil să ne foarte placă. Așa, nu știu, căpșunile într-o dulceață. Și atunci cumva, probabil că e bine să despecifica și asta, să nu fie neapărat tratate termic, ci așa, dacă sunt de sezon și luate, să ne bucurăm de ele în starea lor naturală. Ar fi ideal, da. Ramona, cum e corect? Mănâncă ciocolată azi întreagă și apoi toată săptămâna evit dulcele sau un rând dintr-o tabletă în fiecare zi? Este mai corect să ne bucurăm în fiecare zi de câteva cuburi de ciocolată, deoarece corpul nostru poate consuma cele câteva calorii prin activitățile de zi cu zi, față de caloriile provenite dintr-o întreagă tabletă de ciocolată, pentru care ar trebui să facem un antrenament foarte intens, fiind vorba de aproximativ 500 de calorii sau poate chiar mai mult. Cum e cu metabolismul? Este el accelerat doar până la o anumită vârstă? Are vârsta aici un cuvânt de spus?
Metabolismul este mai accelerat în perioada creșterii, mai ales în primii 2 ani de viață și la pubertate. Okay. Iar apoi scade odată cu înaintarea în vârstă datorită modificării... Ce înseamnă înaintare în vârstă? Cât de... sau... începând scade de la fiecare decadă, adică la fiecare 10 ani el scade câte puțin. Nu-i prea bine. Da, iar apoi, datorită modificării compoziției corporale, el scade odată cu pierderea masei musculare. Și cum îl accelerăm atunci? Cum ne ajutăm? Am putea să-l accelerăm prin mișcare, da, prin creșterea masei musculare și printr-un consum mai mare de proteină, deoarece corpul nostru consumă mai multă energie pentru a digera proteina în comparație cu alți nutrienți. Deci, din nou, proteină regăsim în carne, în ouă, în brânză, în leguminoase. Deci nu trebuie să fugim de aceste proteine, pentru că ele, cu cât înaintăm în vârstă, de altfel, ne fac bine și nu rău. Nevoia este tot mai mare. Nevoia e tot mai mare, da. Spune-mi măcar 3 moduri prin care, nu știu, să formăm obiceiuri sănătoase copiilor noștri, pentru că știm și noi că o viață sănătoasă se începe de foarte devreme. Cred că este important să implicăm copiii în pregătirea mesei și în timp ce gătim să discutăm cu copilul despre diferitele ingrediente pe care le folosim, astfel ei vor învăța să aprecieze gustul, textura și consistența alimentelor, ba chiar se vor obișnui cu dimensiunea porțiilor. Te referi aici să discutăm și meniul, în stabilirea meniului? Sigur Poate o că negociere a meniului? Sigur că da, puteți hotărî împreună meniul. Ce mâncăm pentru o săptămână, de exemplu? Exact. Cred că ar fi foarte distractiv să vezi acolo niște negocieri aprige, când se mănâncă dulcele și când se mănâncă fructul. Ar fi bine să facem fructele și legumele mai atrăgătoare, poate chiar cu diferite forme, pentru că astfel ele devin mai plăcute pentru cei mici. Și cred că ultima ar fi să facem din orice masă o experiență distractivă și să nu forțăm copiii să mănânce, pentru că relația lor cu alimentele trebuie să fie una pozitivă, necondiționată. Să învățăm pe copii să nu trăiască după principiul trebuie să mănânci tot din farfurie. Și toți am crescut cu asta. Da, mănâncă tot din farfurie și probabil că o să primești o recompensă. Așa este. Da. Mă gândeam acum, în timp ce îmi răspundeai la ultima întrebare, că e foarte important ca să ajungi să-ți dorești o schimbare a obiceiurilor tale, fie ele alimentare sau de altă natură la început, de cele mai multe ori e nevoie să te răzvrătești, dacă vrei. Să te doară cumva ce vezi în oglindă, să te doară gleznele, să te doară spatele, ca să fii suficient de motivat cât să îți dorești o schimbare, altceva. Atâta timp cât tu spui și crezi cuvinte de genul vai, dar eu nu pot să nu mănânc seara ciocolată, chipsurile sunt pasiunea mea, țigara e o plăcere pentru mine și altele de gen, aici fiecare va avea propria lui gândire și exprimare. Însă spunând astfel de lucruri, nu vei simți și nici nu vei acționa diferit. Și e ok dacă tu ești cu adevărat ok pe interior și nu doar în ceea ce declari. Și schimbarea va veni nu doar când aduci conștientizare, pentru că nu e suficient. Te uiți în oglindă și vezi de fapt ce gândești despre tine, îți înțelegi părerea ta reală, autentică despre corpul tău și despre cum te simți în raport cu stadiul în care ești acum și aici. Așa și? S-a schimbat ceva? Păi nu. Pentru că acum are loc acceptarea situației actuale, care e de fapt atât de importantă în proces, dar nu și acționarea în scopul tău. Până nu acționezi, până nu arunci băutura aceea carbogazoasă, până nu iei legătura cu un nutriționist, nu-ți pui pe listă, nu știu, cumpărături de hrană vie sau alte acțiuni care să te ajute pe tine în a obține rezultatul mult dorit. Nu ai cu ce și nici nu ai de ce să fie o schimbare, să obții o schimbare. Și nu una care să te bucure. Și totuși, lupta și provocarea nu se termină aici. Și lupta sau provocarea nu se termină aici. E necesar să te menții motivat.
Dacă la început ai pornit cu toată energia și entuziasmul în procesul tău de armonizare a corpului, pe parcurs îți va scădea acea pornire, acel entuziasm care l-ai avut la început, acea motivație. Și ce crezi? Începi să-ți cauți scuze și nici nu e greu să le găsești. Te autosabotezi și te sustragi din drumul tău. Și acum recomandarea mea pentru tine e să te forțezi puțin. Încearcă să faci pentru început, pentru că trebuie și nu pentru că îți dorești. Mergi la sală în continuare pentru următoarele, 2 săptămâni dacă vrei, fie și doar pentru că ai plătit un abonament pe care nu ești dispus să-l pierzi. Știu, e o motivație din exterior și nu din interior, dar măcar ne străduim să rămânem focusați și în proces. Va trece și acest trebuie, crede-mă. Și dacă vei avea și o recompensă, acea recompensă, de a pierde 2 kg sau de a executa niște exerciții pe care tu nici nu te știai capabil să le faci, sau poate primești un compliment de la partener care te va încânta, îi vei simți privire admirativă. Aia e, bucuria va înlocui acel trebuie. Din acest moment, calea ta va fi una cu disciplină, dar și cu motivație la pachet, pentru că noi știm că bucuria, dar și motivația se obțin prin disciplină. Depinde de tine ce-ți dorești să le obții. Îmi place foarte mult ceea ce ai spus, într-adevăr, disciplina face diferența. Da, și motivația, cumva trebuie să ne străduim ca să o menținem, pentru că ea la un moment dat e clar că va scădea. Și de cele mai multe ori foarte repede. Da, începem cu motivație, apoi trebuie să ne disciplinăm și după ce începem să observăm rezultatele, de obicei începem să fim motivați din nou. Da, pentru că e acea recompensă, acea bucurie exact, care ne ține de fapt în acțiune. Și acum am un joc pentru tine. 15 întrebări cu răspuns rapid. Să știi că poți să ne dai și o explicație scurtă la obiect unde simți tu că e necesară. Ești gata? Sigur. Cafea neagră sau cafea cu lapte? Ambele variante sunt bune. Câțiva mililitri de lapte adăugați în cafea nu ne vor face rău. Excelent pentru mine. Apă călduță cu lămâie dimineața pe stomacul gol? În niciun caz, deoarece poate să irite mucoasa gastrică și ne afectează smaltul dentar. Ai distrus un mit. Musli cu fructe, micul dejun al campionilor? Nu. Este o variantă mai bună să cumpărăm fulgi simpli și să adăugăm fructe uscate fără zahăr. Deci nu acele pungi cu musli care sunt gata. Asta pentru că ele conțin un adaos de zahăr. De zahăr, ok. Pâine albă sau pâine neagră? Pâine neagră, dar grijă la ingrediente, deoarece culoarea pâinii ne poate păcăli. Poate fi dată într-un mod... Se etichetează ca pâine neagră, dar pe etichetă primul ingredient va fi făină albă. Făină albă. Apă rece din frigider sau apă la temperatura camerei? Apă la temperatura camerei. Dieta alimentară fără mișcare sau exerciții fizice e posibil? Sigur că da, putem să ne menținem sau să slăbim doar prin alimentație fără mișcare, dar se recomandă și mișcarea. Poți pierde în greutate mâncând zilnic o gustare dulce, un desert? Se poate, dacă acea gustare dulce se încadrează în necesarul nostru caloric, sigur că da. Prânzul compus din felul 1 și felul 2? La fel, putem avea atât felul 1 cât și felul 2 dacă nu ne depășim necesarul zilnic. A slăbi egal a face foamea? De fapt, înfometarea este egală cu acumularea de kilograme în plus, pentru că, în general, după o dietă de înfometare, revenim la vechile obiceiuri și punem la loc acele kilograme pierdute sau chiar mai mult. Dar de fiecare dată se vorbește despre deficit caloric și atunci noi înțelegem asta ca o înfometare. Nu chiar. Dacă noi ar trebui să mâncăm 2000 de calorii, să scădem 300 de calorii, nu este foarte mult. Însă dietele de înfometare au de obicei sub 1200 de calorii. Ceea ce înseamnă puțin. Foarte puțin. Palma, proporția corectă în farfurie? Este o metodă mai puțin exactă, însă dacă nu visăm la rezultate în cel mai scurt timp, atunci palma este un instrument, ca să zic așa, excelent pentru a ne măsura porțiile. Apă plată sau apă minerală?
Apa minerală o putem consuma dacă nu ne provoacă balonare sau orice alt disconfort. Dar în fiecare zi? Putem să o consumăm în fiecare zi dacă ne place. Și să înlocuim apa plată? Bine, ar fi indicat să consumăm apă plată, dar dacă ne place putem consuma apă minerală. Cartofi albi sau cartofi dulci? Atât cartoful alb cât și cartoful dulce aduc nutrienți benefici organismului nostru, deci ambii pot fi consumați. Consumați în aceeași cantitate cumva, adică nu de preferat unii Nu diferă foarte mult ca și calorii. Dar ca și, nu știu, aport, da. Fiecare aduce beneficii organismului deci și au diferite minerale și vitamine. Deci ar fi bine să alternăm și pe cartoful alb și pe cel dulce. Fructe și legume proaspete versus cele congelate. Prin congelare, fructele și legumele își păstrează nutrienții, așadar consumăm proaspăt, dar și congelat. Deci e o variantă foarte bună să congelăm fructele sau legumele care, de exemplu, ne rămân într-un surplus. Decât să se strice, poate fi o variantă de congelare. Sau chiar cele din comerț. Putem cumpăra cu încredere fructe și legume congelate. Ciocolată cu lapte sau ciocolată neagră? După efectele benefice asupra organismului, ciocolată neagră. Dar bineînțeles ne putem bucura și de ciocolată cu lapte. Ne poți da așa un procentaj de ciocolată, de acea cacao prezentă în ciocolata neagră? Unde ar trebui să ne raportăm? Că asta e... Cel puțin 75%. Deci minim 75%. O felie de pâine prăjită uscată versus o felie simplă de pâine? Putem alege varianta care ne place mai mult pentru că nu-și modifică valoarea energetică în momentul prăjirii, însă va avea un indice glicemic mai mic decât pâinea proaspătă. Deci pentru diabetici am putea spune că pâinea prăjită e mai indicată. Îmi place, Ramona, îmi place că în fiecare răspuns al tău se regăsește această flexibilitate, dacă vrei, dar și moderație de care ar trebui să ținem cont totuși în relația noastră cu hrana. Și prin flexibilitate nu rămânem în rigiditatea unui cântar sau a unui număr și prin moderație e suficient de fapt să ne echilibrăm noi în relația cu noi înșine și cu modul nostru de viață. Deci până la urmă, ca să-ți îmbunătățești relația ta cu hrana, este suficient să te echilibrezi și ponderezi în alegerile tale zilnice. A fi moderat nu înseamnă a fi neapărat restrictiv, nu? Și ce a respecta o oarecare limitare și până la urmă să poți să spui stop, pauză sau este de ajuns atunci când știi că asta îți va face bine și te ajută în procesul tău. Așadar, arată-ți blândețe și înțelegere, dar nu rămâne în acest stadiu, ci cu pași mici și constanți, fă schimbări care te vor ajuta până la urmă să te simți, să arăți și să fii mai bine cu tine. Îți mulțumesc, Ramona, să știi că sunt foarte multe informații faine, utile, la îndemână pe care ni le-ai oferit astăzi. Îți mulțumesc! Și eu îți mulțumesc, m-am simțit foarte bine alături de tine. Pe Ramona o găsiți pe Ora de Nutriție, pe Instagram, pe Facebook și acolo îi puteți pune și alte întrebări și dacă vouă vă place ceea ce noi facem aici, oricând suntem dispuse să ne întâlnim din nou, nu? Așa este, da, abia aștept. Și eu cred că astăzi v-am oferit câteva pârghii de pornire. Nu vă lăsați! Te invit așadar să îmi lași comentariile pe pagina de Instagram, Facebook, pe canalul de YouTube, toate sub numele acestui podcast. Mai bine cu tine! Să ne dai share, subscribe sau like. Vă mulțumesc că ați rămas până la finalul acestui episod și vă aștept și data viitoare și sper că vei fi mai bine cu tine însuți, mai voios, mai fericit, într-o relație mai bună cu ceea ce te înconjoară. Te-am pupat!